Pentru că ceea ce spuneam vis-a-vis de reciclare, v-am arătat mai devreme maculatura, însă iată cum pot fi strânse acasă și deșeurile. În acest sac galben eu am pus ambalaje pe care le-am curățat înainte de a le pune aici în sac. Această sticlă de lapte este spălată. Aceste pahare de iaurt le-am curățat și le-am pus aici. Tot ce înseamnă plastic am pus în acest sac și din nou intenționez, iar aceste cutii de conserve sunt curate și uscate, pentru că de fapt reciclarea asta înseamnă colectare selectivă, iar în acest sac conține deșeuri din carton, toate sunt curate, și am trecut la al doilea sac, tot cu deșeuri din hârtie și carton. Și bineînțeles că în momentul în care voi ieși din izolare, le voi duce pe toate la școală, la Liceul de Arte Bălașa Doamna, care derulează un proiect de colectare selectivă a deșeurilor. Nu știu dacă reprezintă pentru voi un exemplu. Eu vă arăt ce puteți face acasă pentru a reduce poluarea și cantitatea de deșeuri care se află în mediu. Eu asta fac, asta puteți să faceți și voi.